astăzi o să îmi exersez meseria de florăreasă că îmi plac mult florile și când o să mă fac mare vreau să fiu florăreasă. Aici am o cutie în care pun florile și în care este un burete cu apă. Am pus deja verdeața și o să încep să pun trandafirii roz. Aici am niște flori și o să încep să pun trandafirii ăștia roz. Îi împing în burete ca să stea și după aia iau alte flori. Dar mai întâi o să pun trandafirii roz.